Și eu aveam ca subiect întrebarea. Sunt eu un creștin mulțumitor sau ești un creștin mulțumitor? Mă gândesc că sunt într-o situație dificilă. N-aș vrea să se încheie sărbătoarea asta de mulțumire, de nemulțumire. Pentru că ceasul s-a dus. Și ca să citesc textul și să dezvolt textul și să vorbesc, cel puțin jumătate de oră ar trebui să vă răpesc și într-o sărbătoare de mulțumire să plecați nemulțumiți. Pot să mă încarc cu un mare păcat. Nu se uită la ceas. Știți care... Deci eu am vrut să citesc și tot acasă. Eu doar am să spun câteva cuvinte și închei. Din Luca 17, de la 11 la 19, despre cei 10 leproși. Știți că toți au fost curățiți, da? Deci ei au venit la Domnul Iisus. Cum au venit? Au stat departe, au strigat la Domnul Iisus pentru că după legea mozaică ei nu aveau voie să se apropie de oameni. Lepra îi izola cu totul de familie, de societate și trebuia să stea departe. Și ei au stat departe și au strigat: Iisuse, ai milă de noi. Domnul Iisus, care este dragoste, și din dragoste a murit pentru toți păcătoși. Amin. El a murit și pentru cei, pentru leproși aceia. Și nu ne-a spus altceva decât: mergeți și arătați-vă preoților. De ce trebuia să arate preoții? Preotul era omul, după lege, care îl cerceta și îl dovedea, îl confirma. Ești lepros? Pleacă din familie, părăsește totul, sau nu ești lepros? Și când s-au vindecat ei? Când au ajuns la preot? Nu. Pe drum. S-au vindecat toți? Sau numai unul? Toți s-au vindecat. Dar numai unul s-a întors să mulțumească. Era samaritean. 1 din 10. Dar ceilalți nu au fost curățiți? Domnul Iisus pune întrebarea în versetul 17 și 18. Oare nu au fost curățiți toți cei 10, dar ceilalți 9 unde sunt? Nu s-a găsit decât străinul acesta să se întoarcă să dea slavă lui Dumnezeu? Aici, din întrebarea care i-a pus Domnul Iisus, n-a pus samariteanul, a pus celor care au ascultat, care erau de față. Înțelegem că Domnul Iisus aștepta ca după ce vor fi curățiți să se întoarcă, să-i mulțumească, să se întoarcă la Domnul Iisus, să-i mulțumească și să dea slavă lui Dumnezeu. Așa spune aici, nu s-a găsit decât străinul ce se întoarcă și să dea slavă lui Dumnezeu. Și din întrebarea Domnului Iisus Hristos,
deducem că Domnul Iisus aștepta ca toți să se întoarcă și să-i mulțumească că au fost vindecați. Cu ce se asimilează sau lepra păcatului? Lepra cu păcatul. Așa cum lepra era murispitoare și păcatul se întinde foarte ușor. Prietenii rele strică obiceiuri bune. Și Domnul Iisus aștepta să se întoarcă, să-i mulțumesc. Și pentru că leprosul, samariteanul lepros, a fost curățit, s-a întors, a primit și mântuire, iertare. Apoi a zis, scoală-te și pleacă. Credința ta te-a mântuit. Domnul Iisus așteaptă de la noi mulțumire. Citeam într-o carte despre creștinul și cafeaua. Nu știu dacă ați citit vreodată. De fapt, eram curios să văd ce spune acolo. Poate spune dacă creștinul trebuie să bea cafea sau nu trebuie, e păcat să bea. Că am auzit pe unii care zice, eu m-am pocăit de cafea. Numai că nu era vorba de se servește sau să nu servește. Un creștin stătea de vorbă cu o soră că a observat o soră din biserică care în continuu cerea numai iertare. Doamne, iartă-mă! Doamne, iartă-mă! Niciodată n-a auzit din gura ei să spună, Doamne, îți mulțumesc că m-ai iertat. Și atunci s-a dus într-o zi acasă la sora și discutând cu ea, la un moment dat spune, soră, nu vrei să mă servești cu o cafea? Da, frate, ea s-a dus și a dus cafea și a pus pe masă în fața lui. Și fratele, ca și cum nu a văzut cafeaua, zice, soră, nu vrei să-mi aduci o cafea? Frate, dar am vrut să uite, cafeaua este în față. Și el îi spune din nou, soră, nu știu să mă servești cu cafea. Frate, dar nu mai înțeleg. Adică cafeaua stă în fața matale și mata în cer să aduc cafea. Ce înseamnă? Apoi, soră, Domnul Iisus ți-a oferit iertarea. Și tu, în loc să o iei și să-i mulțumești, tot ce? Am înțeles ce înseamnă să iei și să dă Dumnezeu să-i mulțumești. Pentru ce trebuie să-i mulțumim lui Dumnezeu? Am înțeles din răspunsul din întrebarea Domnului Iisus Hristos că nu s-a găsit să vină să-i mulțumească, să dea slavă lui Dumnezeu. Deci înțelegem că voia lui Dumnezeu este să fim cu mulțumitori. Și pentru ce trebuie să-i mulțumim? Pentru ce trebuie să-i mulțumim? În primul rând, noi trebuie să-i mulțumim pentru Domnul Iisus Hristos. Să venim la El. Pentru că Dumnezeu l-a trimis pe El aici pe pământ. Ca oricine vine la El și crede în jertfa Lui să fie iertat de păcate. Și mulțumirea este voia lui Dumnezeu confirmată și de
Scriptura. Haideți să vedem în Biblie. În 1 Tesaloniceni 5:18 spune: mulțumiți lui Dumnezeu pentru toate lucrurile, căci aceasta este voia lui Dumnezeu în Iisus Hristos cu privire la voi. Mulțumiți lui Dumnezeu pentru toate lucrurile, aceasta este voia lui Dumnezeu. Deci voia lui Dumnezeu este să fim mulțumitori. Apoi, mai spune versetul acesta: mulțumiți lui Dumnezeu pentru toate lucrurile. Că aceasta este voia lui Dumnezeu. Pentru toate lucrurile. Și putem să mulțumim și când ești bolnav, și când ai ajuns la spital, la terapie intensivă, pentru pierdere, pentru toate lucrurile. Ce spune Iov? Pune întrebare. Ce? Să primim numai binele? Să nu primim și răul? Apoi, în Tesaloniceni 1 cu versetul 2, citesc versetul acesta: mulțumim totdeauna lui Dumnezeu. Nu numai pentru toate lucrurile, și pentru cele bune și pentru cele rele, pentru că Dumnezeu lucrează. De multe ori este nevoit să disciplineze copiii, așa cum fac părinții. Pentru ce? Pentru răul copilului? Pentru binele lui. De aceea spune aici că trebuie să mulțumim totdeauna pentru toate lucrurile. Psalmul 34 cu 1: voi binecuvânta pe Domnul în orice vreme. Și lauda mea va fi totdeauna în gura mea. Psalmul 103: voi binecuvânta pe Domnul în orice vreme. Lauda Lui va fi totdeauna în gura mea. Și asta a așteptat Domnul Iisus de la leprosul vindecat, care a venit și i-a mulțumit, s-a închinat înaintea Domnului și a lăudat numele Lui. Mulțumim, să fim mulțumitori pentru toate lucruri și întotdeauna. Iov, în capitolul 1, spune 21 versetul: gol am ieșit din pântecele mamei mele și gol mă voi întoarce în pământ. Domnul a dat, Domnul a luat. Binecuvântat să fie numele Domnului. Iată, da, pentru toate lucrurile și în orice vreme să binecuvântăm pe Domnul. Să fim oameni mulțumitori. Apostol Pavel în Filipeni, capitolul 4, cu versetul 11 și 12, spune: m-am deprins să fiu mulțumit. Mulțumit în stare să trăiesc și sătul și flămând. Care este motivația ca eu și tu să fiu mulțumit? În primul rând, că este voia lui Dumnezeu. Și noi trebuie să facem voia Tatălui nostru care este în cer. Apoi, al doilea lucru, pentru că Dumnezeu este bun. În Luca 6:35 spune Domnul Iisus că El este bun și cu cei nemulțumitori și cu cei răi.
Poate zici, Domnul, dar eu nu sunt rău. Da, nemulțumitor poți să fii. Și Domnul este bun. Pentru că Domnul este bun, trebuie să fii mulțumitor. Și în al treilea motiv, în Evrei, capitolul 12, capitolul 12, versetul 28, fiindcă am primit dar o împărăție care nu se poate clătina, să ne arătăm mulțumitori și să aducem astfel lui Dumnezeu o închinare plăcută, cu evlavie și cu frică. Fiindcă Dumnezeul nostru este un foc mistuitor. Am primit noi mântuirea. Mântuirea înseamnă iertarea păcatelor. Da? Și prin iertarea păcatelor, păcatul care ne despărțea de Dumnezeu, așa cum lepra separa pe bolnav de familie și păcatul desparte pe noi de Dumnezeu și de familia care este biserica. Și atunci când am primit pe Domnul Iisus Hristos, am primit iertarea. 1 Ioan, capitolul 1, versetul 12. Dar tuturor celor ce l-au primit, le-a dat dreptul să se facă copii al lui Dumnezeu. Și Apostolul Pavel spune, noi suntem cetățeni cu sfinții oameni din casa lui Dumnezeu. Moștenitori ai cerului. Mulți oameni se judecă pentru moștenire. Noi am primit o moștenire în dar de jertfa Domnului Iisus prin credință. Amin. Să ne arătăm cum? Mulțumitor. Mulțumitor. Domnul să ne ajute să fim mulțumitori. Amin. Întotdeauna, pentru toate lucrurile, pentru ca să împlinim voia lui Dumnezeu. Și voia lui Dumnezeu este sfințirea noastră. Ca să trăim fără păcat. Nemulțumirea să dispară din noi. Domnul să fie slăvit și El să o binecuvânteze. Amin. Amin.